Vrei să te lași de fumat, dar nu știi cum. Ascultă istoria mea. Pe unii dintre voi poate o să-i ajute să se lasă de fumat, iar pe alții poate o să-i ajute să nu înceapă. Sunt mulți tineri acum online și mulți poate o să vadă acest video și poate salvăm niște suflete nevinovate. Deci, ascultați aici la Ninea. Tot pățitul-i priceput. Să fumeți nu-i deloc cruta. Vă spun eu. Ia ca să te ridici de 25-30 de ori la bară, asta e cruta. Ia ca să poți face vreo 50 de flotări, asta e cruta. Dar să fumezi nu-i cruta. Să fumezi, poate, să fumeze un pachet sau două de țigări pe zi, poate ori și prost. Eu am fost unul dintre proștii și ăia, care pe la 18 ani s-a legat cu prietenașii și s-a apucat de fumat. Fumam eu așa pe ascuns, pe după club, pe la WC, pe unde mai fumam eu. Și parcă îmi amintesc cum stăteam pe scările frizeriei, după club, cu țigara în gură, și trece mama pe drum și de departe mă vede și îmi zice: "Băi, ia vine încoa." Eu răb de-am aruncat țigara și mama îmi strigă: "Nu mai arunca, că te-am văzut deja." Nu știu de ce îmi părea mie că asta e doar o joacă, așa, mă alint și eu o leacă și îl las. Dar așa au trecut 8 ani de zile. 8 ani în care eu mă culcam și mă trezeam cu gândul că poate mâine, poate poi mâine, poate de la o lună, poate după Paști, poate după Anul Nou, o să mă las de fumat. Și tot căutam o metodă și căutam o metodă și numai și n-am făcut. Țigări muiete în lapte, am fumat, am fumat. Țigări cu unghii, am fumat, am fumat. Gume cu nicotină, am rugumat, am rugumat. Și câte alte prostii n-am mai făcut în speranța că mă pot lăsa de fumat. Băi, și din când în când mă lăsam de fumat. Ba pe o zi, ba pe două, ba pe trei, ba pe o săptămână, ba pe o lună. Și mă pomeneam iar cu pachetul de țigări în buzunar. Băi, și nu destul că cheltuiem banii pe care noi avem pe țigări, dar îmi mai frecam și sănătatea. Mai plăteam și impozite la tăți. Că nu știu ce nu înțelegeți voi, dar ăștia vor ca noi să fim fumători. Da, dacă noi fumăm, vreo 60% din pachetul de țigări se duce la stat. După aceea ei ne spun, vin cu vrăjoala, că avem prea mulți bolnavi și ne ridică polița de asigurare. Iar dacă te îmbolnăvești, medicamentele iarăși îs impozitate la maxim. Nu mai vorbim, Doamne ferește, de un cancer. Știu că cu istorii de astea canceroase nu convingi pe nimeni să se lasă de fumat. Doar pozele stau pe pachetul de țigări. Asta nu funcționează. Sunt două condiții ca să te poți lăsa de fumat. Prima condiție e să vrei tare, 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 să vrei cu tot sufletul tău să te lași de fumat. Și a doua condiție e să recunoști că ești narcoman, că ești dependent de țigară. Apoi e ca eu am fost fericitul și ăla care am întrunit acele două condiții. Și m-am lăsat eu de fumat vreo 16 ani în urmă și nu fumam vreo 2 luni deja. Și au trebuit să merg la un seminar la Kiev. Băi, și m-am întors de acolo, tot drumul, toți ieșeau la fumat din autobuz. Și
Am cerut și eu la unul o țigară, hai și eu în rând cu lumea. Și când m-am întors acasă de la Kiev, m-am întors cu pachetul de țigări în buzunar. Exact de acolo de unde am plecat, acolo am ajuns. Și ea că în momentul acela s-a găsit un fost cu mătru, fumător și el, și ne-a recomandat o carte. O metodă ușoară de a lăsa fumatul, de Allen Carr. În rusă e Легкий способ бросить курить, în engleză e Easy Way to Stop Smoking. În română n-am văzut această carte, nu știu cum se numește exact. Dar, dacă vă dați interesul, o găsiți. Eu am zis cu mătru că trebuie să citești cartea cu țigara în gură. Și atât. Dar cum să nu o citesc ei dacă eu caut o metodă de a mă lăsa de fumat de 8 ani de zile, de când am început? 3 zile mi-au luat să citesc cartea și ea cred că citeam la lucru, stăteam toată ziua cu cartea în mână și cu țigara în gură. La un moment dat, citind cartea, am simțit că mă despar de țigară și am început să fumez și mai mult. Dar acest lucru era menționat în carte. Deci, după 3 zile de citit, la sfârșitul cărții scrie: acum e momentul să fumați ultima voastră țigară. Și de atunci n-am mai fumat. Țin minte și acum, 21 decembrie, nu știu în ce an a fost, la 26 de ani. Eu de atunci n-am mai fumat nici o țigară, nici un fum. Așa m-am lăsat de fumat și nu am regretat niciodată că am făcut acest lucru. Din contra, sunt mândru de mine. Multă lume îmi spune că eu sunt ușor de manipulat, sunt ușor de zombat, psihicul mi slab și de atâta la mine a funcționat. Și eu le spun: lasă să fiu eu așa cum crezi tu, dar eu nu fumez de 16 ani de zile, dar tu văd că ești și acum cu țigara în bot. Până acum am avut sute de discuții cu fumători pe care cumva am încercat să-i conving să citească această carte, poate să lasă de fumat. Și am observat că oamenii deștepți niciodată nu sunt mândri de faptul că ei sunt fumători. Sunt mândri că sunt fumători doar oamenii care nu prea stau bine cu intelectul. Da, sunt oameni care au citit această carte și nu s-au lăsat de fumat. Sunt oameni care au citit această carte, s-au lăsat de fumat și au început din nou. Dar cum ar fi ca la tine anume să funcționeze? La mine doar a funcționat. Din cartea asta nu o să aflați nimic nou. Tot ce este scris în carte, noi deja știm, cunoaștem. Cartea asta doar îți structurează cumva informația în capul tău ca tu să înțelegi într-un moment că țigara nu e ceea de ce ai nevoie tu în viață. Cartea doar te ajută să înțelegi că tu poți să iei o decizie și, într-adevăr, e ușor să te lași de fumat. Dacă v-a plăcut acest video, vă rog să dați distribuire, poate salvăm măcar 100 de oameni de la patima asta a țigării. Fiți deștepți, fiți sănătoși!